uitați ce am făcut aici. Rețeta de amandine definitivă. Vă salut, prietenii mei gurmanzi. Rămâneți cu mine că astăzi v-am prezentat pas cu pas cum să pregătiți la voi amandine la casă. Diferența între o rețetă bună și una proastă sunt micile detalii și răbdarea care o aveți să mă ascultați pas cu pas ca să nu dați greș și să vă iasă la fel de frumoasă. Încep rețeta. Haideți să vedem cum pregătim aluatul. Am ingredientele toate pe masă și vi le explic pas cu pas să nu ne zăpăcim. Aici am 6 ouă, am separat albușurile de gălbenușurile. Pentru tava mea, uitați, am o tavă de 23 pe 33. Și acum luăm albușurile, le adăugăm un praf de sare, mereu când zic un praf de sare, cât luăm între 3 degete și începem să le batem spumă. Opresc puțin să mă auziți. Zahărul, eu folosesc zahăr brun, puteți să folosiți zahăr alb, am 175-180 de grame de zahăr. O să-l adaug jumătate cu albușurile, jumătate cu gălbenușurile. Da? Când au început să bată bine, îl adăugăm câte puțin. Ia uitați ce frumos am bătut albușurile, poate încade Sebastiane. Și acum trecem cu gălbenușurile și vă explic toate celelalte ingrediente. Adăugăm aici 6 gălbenușuri și peste ele adăugăm un praf de sare și adăugăm restul de zahăr. Aici am 150 de grame de făină, o făină de uz comun și am 40 de grame, 3 linguri, 40-45 de grame de cacao. Ulei, uitați cât am într-un păhăret, 50 de mililitri. Să nu uităm, aici îi adaug o linguriță de praf de copt. Vedeți? Plicul meu este mare, cam așa o linguriță de praf de copt. Să nu-l uită, îl adăugăm cu făina. Și începem să batem și gălbenușurile. Îi adaug și o linguriță de esență de vanilie. Adăugăm uleiul și le amestecăm. Gata. Fiți atenți ce frumoase s-au făcut și gălbenușurile. Și acum haideți să lucrăm aici ca să vedeți. Cacao o pun peste făină și peste praful de copt. Și acum adăugăm gălbenușurile peste albușuri. Și acum cu mișcări încete de jos în sus așa, le amestecăm. Puteți să amestecați ouăle împreună, albușurile cu gălbenușurile să le bateți, dar eu prefer această variantă. Cum am făcut noi de toată viața. Checul nostru, cel de toate zilele. Am amestecat bine cacao cu făina. O cernem câte puțin. Adăugăm așa câte puțin și o incorporăm. Aici tot secretul este să o amestecați încet, să nu omorâți pufoșenia asta, vedeți? Ce frumos este. Aluatul este perfect așa cum l-am lăsat. Eu am pus o hârtie de copt aici cum am putut într-o tavă și adăugăm compoziția noastră. O batem puțin să iasă tot aerul, 180 de grade, temperatură de sus și de jos, fără ventilație în cazul meu, la jumătatea cuptorului, 25 de minute aproximativ, vă spun exact cât am lăsat. Cât timp stă la cuptor, noi nu stăm degeaba, pregătim siropul. Pentru sirop, 100 de grame de zahăr, 150 ml de apă și o lingură de esență de rom. Luăm zahărul și îl punem la topit. Când zahărul s-a topit, a luat culoarea frumos maronie să nu se ardă, îi adăugăm apa. Aveți grijă să nu vă ardeți și amestecați că el singur se dizolvă, chiar dacă se întărește când punem apa. Când s-a topit bine tot zahărul, îl dăm la o parte și adăugăm aproximativ o lingură de esență de rom. Îl amestecăm bine și îl lăsăm să se răcească. Dacă ați văzut spre diferență de rețeta de savarine, în cartea mea, Cum să gătești inteligent, la pagina 122, aici găsiți rețeta de savarine. Preferatele mele sunt savarinele, îmi plac mai mult decât amandinele. Cei care nu știți, am deschis un magazin online la sebiacasă.ro, unde puteți să găsiți cartea împreună cu un ulei de măsline extra virgin de cea mai bună calitate și alte produse de calitate. În cazul meu, a stat aproximativ 25 de minute, am făcut proba cu scobitoarea, este perfect. Deci, avem siropul, avem blatul, lăsăm să răcească și între timp trecem să pregătim crema. Foarte simplu. Eu l-am întors și las așa să se răcească pe un grătar. Astfel intră aerul pe dedesubt și se răcește bine. Pentru cremă avem nevoie de 300 de grame de unt la temperatura camerei. Acum adăugăm zahărul. Aici cu zahărul voi puteți să jucați. Eu am pus 100 de grame, puteți să urcați până la 150 sau să-l coborâți după cum vreți. Foarte important, pentru a scoate aromele în evidență, eu adaug un praf de sare așa, cât e între 3 degete, și deși nu se pune la această rețetă, tot pentru a scoate aromele în evidență, spun doar puțin suc de lămâie, cât scoatem un pic, uitați, 2-3 picături, atât. La această rețetă, o să zic, Sebi, nu se pune. Este o rețetă destul de grețoasă și această lămâie merge perfect. Eu îmi iau libertatea la mine acasă să o fac după gustul meu. Am incorporat bine zahărul și acum adaug, după cum vedeți, 1-2 linguri de cacao. O cernem, ia uitați ce frumos a ieșit. Avem și crema pregătită. În maxim o oră pregătim totul și ne rămâne glazura de deasupra. Topim niște ciocolată cu frișcă și asta este. Haideți să începem să montăm prăjitura. Eu cu acest ustensil l-am tăiat exact, m-a ajutat și cameramanul puțin să-mi țină. Și aici avem două părți. Uitați-l. Trecem să-l însiropăm. Eu am luat aluatul și l-am tăiat frumos pe margine să-i dăm o formă dreptunghiulară și acum îl întorc. Ce fac? Această parte,
o punem cu partea în jos aici. Luăm siropul nostru și începem să o însiropăm. Așa. Și acum îi punem cremă. Să aveți grijă să păstrați din cremă și pentru decor pe deasupra. Uitați câtă m-am lăsat, vedeți? Doar pentru deasupra puțin. Și acum o întindem frumos aici pe blatul nostru. Am întins-o cât am putut de bine și acum punem cealaltă foaie peste. Eu prima dată o însiropez un pic și pe partea asta, așa. O punem aici. Ole. Și terminăm cu restul de sirop. Prietenii mei gurmanzi, nici la cofetărie nu mănânci așa bunătate ce a fost făcut Sebi astăzi aici. Mi-ați cerut de mult timp această rețetă, eu nu am prezentat-o deoarece nu sunt fan amandine. Dacă mă pui să aleg între amandine și savarine, eu aleg savarina. Când eram mic îmi plăcea savarina și ora 12. Amandinele le lăsam pentru alții. Gata. Cantitatea de sirop a ajuns exact la această prăjitură. Acum o lăsăm la rece, cum e iarna afară, o las pe balcon. Untul să se întărească bine, să putem să o tăiem și să-i facem glazura de deasupra. Pentru glazură nu ne complicăm, nu facem fondant. Am aici 200 de grame de ciocolată neagră pentru topit și aici am 200 de mililitri de frișcă lichidă. Ce facem? Punem toată ciocolata aici la topit și turnăm frișca lichidă, dacă nu lapte. Ciocolata s-a topit bine, ce vreau să spun? Dacă ciocolata este prea amară, puteți să-i puneți puțin zahăr. În cazul meu este foarte amară, dar o las așa, amăruie. Și la sfârșit puteți să-i puneți jumătate de lingură de untă. O lăsăm aici să se răcească puțin, între timp aduc amandinele să le tăiem. Haideți să începem să o tăiem cât putem de bine, așa la aproximativ 3 degete. 3 degete frumoase. Am scos 12 bucăți. Acum am lăsat amandinele separate una de alta, glazura încă s-a răcit un pic, dar este caldă, vedeți, este lichidă și începem să le punem glazură pe deasupra. Ciocolata noastră. Așa. Și o lăsăm să curgă. Mie mi-a mai rămas glazură, eu cum am avut 200 de mililitri frișca lichidă, puteam să pun doar, puteți să folosiți doar 100 și 100 aici, ca să nu ne rămână multă glazură, da? Acum ce facem? Le lăsăm puțin la rece să se întărească bine glazura pe deasupra. Și le facem un decor frumos, ca la Sebi acasă. Pentru prietenii mei gurmanzi, cum vi se par amandinele? Lăsați-mi în comentarii. Haideți să vedeți ce am făcut, prietenii mei gurmanzi. Am topit puțină ciocolată și am făcut acest decor pe deasupra, cu puțină ciocolată albă și neagră și deasupra am pus crema noastră cu un poș, așa de frumos. Fiți atenți ce amandine frumoase puteți să faceți voi la voi acasă. V-am prezentat rețeta pas cu pas ca să vă iasă și la voi acasă la fel de bune. Prietenii mei gurmanzi, vă rog frumos, distribuiți rețeta cu prietenii voștri și lăsați-mi în comentarii să știu că ați văzut video până aici. Cum vi se pare? Au ieșit frumoase? Vă plac? Nu vă plac? Nu uitați unde v-ați aflat, sunteți iubiți? Ne vedem într-un nou video. Bye, bye! Urmăriți și rețeta de savarine.